Am revenit. Acum vreau să vă arăt fibrele gustărica mea. Aceste fibre se iau ca și gustare. Am luat micul dejun, acele două pastiluțe gelatinoase înainte de gel cu o jumătate de oră. Ce am luat după o jumătate de oră, am luat gelul 120 de ml și capsula aceea mai tare. Iar acum, la 11, voi lua aceste fibre. Îmi pare rău de dunga pe care am făcut-o din cauza că nu mai se vedea gradele la pahar. Îmi iau acum gustărica și vom reveni mai târziu cu cina, cu prânzul și cu cina. Vă pup!